Sunt fericit și onorat la un moment dat să fiu aici prezent cu expoziție de sculptură în cadrul Târgului Internațional de Carte și Muzică, ediția noua 2012. După cum se vede, am abordat un stil clasic, fiind anul Caragiale. Le mulțumesc tuturor că au venit la vernisaj. Consider că pentru mine este cum se spunea, o carte de vizită aici în cetatea Brașovului. Uite că Codlea este prezentă prin reprezentanții administrației care au fost prezenți și eu ca artist care am expus aceste lucrări. Pasiunea mea, sculptura, se referă la această pasiune pe care n-am uitat-o și am primit de-a rândul vremii, să zic așa, satisfacții din pasiune. Este un lucru extraordinar că am avut ocazia, de exemplu, să stau la taifas cu Einstein, oameni care au marcat și au mișcat lumea, să zic așa, regele Mihai și alte personalități care le vedeți aici.